Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. În acest episod o să vă arăt această mapă de Fortnite și o să mă prezint pe mine, așa că haideți să începem. Aici la Free Build avem Normal Speed sau Slow Speed. Pe Slow Speed puteți să vă antrenați să faceți mai bine retake-urile, double edit-uri și chestii din acestea. Eu m-am născut pe data de 18 februarie 2011, am 10 ani și îmi place să mă joc Fortnite. Pasiunile mele sunt să joc fotbal, să ies pe afară cu prietenii și să mă joc din când în când și Fortnite. Dacă o să mai vreți episoade de genul, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și să-mi dați și mie un follow pe TikTok. Acum o să vă las gameplay-ul meu cu Fortnite. Sper că v-a plăcut gameplay-ul meu, m-am încurcat puțin, dar na, asta este. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like și un subscribe pentru că m-ar ajuta foarte mult. Și dacă mai vreți, cum v-am zis la început, dacă mai vreți episoade de genul, să-mi scrieți în comentarii. Și m-am gândit ca în al doilea episod să fac un Q&A, așa că să-mi lăsați întrebări în comentarii. Eu am fost Tavi și o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!